În 2025 am avut șansa să vedem din nou telefoane ultra subțiri. O să vă zic un secret din industrie. Nu se prea vând nici ăla de la Samsung, nici cel de la Apple. Și răspunsul este foarte simplu. Deși telefoanele sunt frumoase și elegante, au baterie mică. Așadar, oamenii vor baterii din ce în ce mai mari. Avem cu toții anxietate de autonomie, nu doar la mașini, ci și la telefoane. Așadar, bateriile rămân în continuare importante câtă vreme sunt integrate în telefon, dar s-ar putea, ca în anumite situații, să ai totuși nevoie de o baterie externă. Aproape toată lumea are una și cu toții suntem un pic temători când vine vorba de siguranța lor. Am văzut tot felul de filmulețe pe la știri care ne mai pun un pic pe gânduri. Tocmai de aceea, dacă te duci către un aeroport în momentul ăsta cu o baterie la tine, vezi acest clip înainte pentru că are informații importante care să te ferească de o pagubă sau mai rău. Avem pe masă niște baterii de la cei de la EcoFlow care sunt, cred că, printre liderii din industrie. Nu știu dacă voi ați auzit până acum de EcoFlow, sunt tare curios dacă cineva chiar a cumpărat, pentru că am văzut inclusiv o tentativă de a le introduce prin Hornbach și prin alte locuri pe la noi. În străinătate sunt foarte vândute. Sunt o grămadă de americani, spre exemplu, care și le cumpără ca o baterie de rezervă pentru casă sau pentru camping. Sunt destul de bine vândute și prin Germania. La noi încă nu au prins atât de bine. Astea nu sunt tocmai ieftine, pentru că, încă o dată, EcoFlow este un brand premium, vinde niște produse de calitate și chiar arată bine. Așadar, până când ne lămurim dacă vrem sau nu o baterie portabilă pentru casă sau camping, noi nu ieșim chiar așa de mult la camping cu o baterie externă, deși sunt tot mai mulți oameni cu campere. Hai să vă arăt niște baterii externe pentru toată lumea. Inclusiv pentru unul ca mine, care călătorește destul de mult și, sincer, da, atunci când călătoresc, am anxietate de autonomie la telefon. N-am anxietate la mașină, dar am anxietate la telefon și la laptop. Întotdeauna plec la drum cu un încărcător și un cablu sau o baterie externă sau toate astea la un loc. Uneori duplicate. Da, probabil că este o afecțiune, dar trebuie să recunosc. Am anxietate de autonomie la baterie, la telefoane și laptopuri. Bun, așadar, astăzi vreau să vă arăt niște baterii și cu ocazia asta mai spulberăm niște mituri în legătură cu capacitatea și cu siguranța la călătorit. Și o să încep de la ăsta. Ce vedeți aici este un încărcător, acesta nu are baterie, dar mă bucur că cei de la EcoFlow vând și un încărcător, pentru că o să ne trebuiască pentru celelalte baterii. Și am păstrat unboxing-ul fix pentru acest clip, că vreau să avem toată experiența. Hârtia asta nu se mai întoarce de unde a venit. Dar mi-aduce aminte de Apple și apreciez faptul că nu avem plastic în ambalaj. Tot mai mulți producători, am văzut și la un review recent la Sonos, spre exemplu, au început să scoată aproape tot complet plasticul din ambalaje. Bravo așadar pentru chestia asta. Inscripția care mă interesează cel mai tare este acest 140 de W GAN. Și uitați-vă un pic la dimensiune. Acesta este un încărcător de 140 de W care poate fi luat în buzunar. Pentru puterea exemplului, aveam eu o măgăoaie pe aici de care încercam. Ia uite-l. Ăsta este un încărcător. Unul dintre primele încărcătoare rapide pe care le-am găsit eu acum câțiva ani când călătoream destul de mult și aveam nevoie de un USB-C și un USB-A. Nu am avut la mine și am cumpărat din aeroport. Nu vă zic marca, dar ăsta avea 60 de W și ăsta are 140 de W. Cam așa a evoluat tehnologia, în condițiile în care și ăsta era destul de modern acum 4 ani când l-am cumpărat, cred, ceva de felul ăsta. Și ăsta are Quick Charge și Power Delivery, dar aici avem o tehnologie mult îmbunătățită. Producătorii aceștia au învățat să folosească tehnologia asta GAN, și de la ce vine? Nitrit de galiu, o chestie genul ăsta? Nitrură de galiu, un material semiconductor avansat folosit în construcția încărcătoarelor rapide. Spre deosebire de încărcătoarele tradiționale care folosesc siliciu, cele cu tehnologie GAN înlocuiesc acest material cu nitrură de galiu, ceea ce permite performanțe superioare în termeni de eficiență, dimensiune și viteză de încărcare. Însă, partea cea mai importantă este că sunt mici, sunt portabile și nu se încing. Și deodată ce le-ai micșorat atât de mult, poți să începi să elimini toate cărămizile alea. Vă aduceți aminte încărcătoarele de laptopuri de 60 de W? Asta poate încărca 3 laptopuri din alea aproape deodată, pentru că are 3 mufe. Așadar, avem un port de 140 de W, două de fapt,
Mare atenție, nu două de 140 de W simultan, încă unul de 30 de W este cu Power Delivery și un USB-A limitat la pragul de sus al capacității de transport pe acest tip de cablu la 30 de W. Dacă ai un cablu vechi pe USB-A, o să se potrivească aici ca să poți să-ți încarci și dispozitivele mai vechi. Practic, este gândit să încarce rapid aproape orice, dar mai ales, încă o dată, laptopuri, cum este un MacBook Pro, care poate să tragă și 140 de W teoretic. Eu, din măsurătorile mele, în cea mai mare parte a timpului trage 100. Cam un încărcător cu afișaj pe care îl mai testez. Ăsta este foarte bun pentru călătorit și s-ar putea să fie ultimul încărcător de care ai nevoie pe tehnologia asta. Nu cred că ai nevoie de încă unul atunci când mergi undeva. Laptop, telefon, toate deodată. Îl dăm un pic deoparte pe ăsta. Apropo, pentru fiecare device pe care o să-l vezi azi, o să spun link în descriere către, în sfârșit, un magazin oficial care reprezintă EcoFlow în România. M-aș bucura să fi fost și noi, dar, deocamdată, bravo lor. O luăm în ordinea mărimii. Următorul pe care vreau să vi-l arăt este acest EcoFlow Rapid Mag Power Bank. Doar 10.000 pe 7,5 W magnetic. De ce e important asta? Pentru cei care au iPhone. Cred că ăsta e compostabil. E singura bucată mai de plastic pe care am găsit-o aici. Nici asta nu se mai întoarce de unde a venit. Mamă, că e frumos. Mamă, ce frumos e. Zici că este o bucată de marmură șlefuită. Atunci când îți cumperi device-uri de la mărci recunoscute, nu o faci doar pentru siguranță și pentru tehnologie, ți o faci și pentru design. Iar la 10.000 de mAh cu o capacitate de 38 de Wh, o să vă explic imediat care e faza, avem încărcare magnetică și pe spate kickstand. Asta înseamnă că vom putea face chestia asta. Și se încarcă. Standard C2, însă am inclusiv un LED aici și niște LED-uri care mi-arată capacitatea și aș vrea să verific, ia să vedem, pot să încarc și bateria în timp ce mi încarcă telefonul, așadar poți să folosești același cablu să-ți încarci bateria și telefonul, să zicem, peste noapte când ești în deplasare, astfel încât să ai o baterie în plus. Știți că v-am spus de capacitatea aia și mă bucur că producătorii încep să fie cât mai onești, 38,7 Wh, chiar dacă are teoretic o capacitate cel puțin dublă în miliamperi oră față de acest telefon, o să-l încarce rapid odată și un pic, pentru că un iPhone poate să tragă exact 40 de W pe măsurătorile mele reale și aici avem 38,7 Wh. Practic, dacă îi dai maximum de putere de încărcare prin cablu, dacă ai putea să-i dai chestia asta, o să se consume toată energia mult mai rapid. Plus că funcționează la voltaje diferite. Apoi, pe încărcare rapidă pe wireless, ai destul de multe pierderi în radiație și căldură. Deci, în realitate, o astfel de baterie îți mai încarcă telefonul cel puțin încă o dată și jumătate și asta înseamnă că vei putea să mergi cu un astfel de telefon 2-3 zile dacă mergi undeva într-o expediție pe munte sau într-o vacanță ca să nu ai anxietatea aia de priză ca mine. Plus că și asta poate să stea foarte frumos ori prins așa pe telefon, arată destul de butucănos când se încarcă, dar o să te ajute în avion ca să țină telefonul ca un kickstand și apoi poți să bagi în buzunar sau în orice fel de rucsac și o să treacă fără probleme încă o dată de controlul de la aeroport. Mai vreau să mai verific ceva. Hai ca să nu pară că suntem părtinitori. Se încarcă. Noul Pixel are magneții poziționați la fel și are standard de încărcare C2, așadar poate să tragă rapid curent și se va încărca și el cu bateria asta. Povestea pe care v-am spus-o pentru iPhone, merge și pe un Pixel, da? Nu discriminăm. Google Pixel, ce vreți voi, câtă vreme are priză magnetică pe spate, o să meargă și nu doar cu astea, mai merge și cu telefoane mai vechi, dacă au wireless. Îl încarcă și pe asta. Ridicăm puțin miza, începem să intrăm pe alea care sunt cu adevărat spectaculoase, pentru că, din momentul ăsta, avem niște baterii care pot încărca și laptopuri. Dacă n-ai nicio priză la îndemână, o să vrei așa ceva. Și ăsta promite așa, 25.000 capacitate, o să vedem ce înseamnă chestia asta, puterea maximă însă 170 de W, depășește puterea încărcătorului și cabluri introduse aici, plus un afișaj. Sunt deja foarte curios în legătură cu ce avem aici în cutie. Asta e deja ceva mai solidă. Vezi ce zice aici? 170 de W,
Și am inclusiv o inscripție în asta pentru avion, astfel încât și cei de la controlul de securitate să nu se panicheze, pentru că devine o problemă, da? Cei care controlează și de la companie aeriană te întreabă dacă ai baterii, unde le ai, dacă ai laptopul, dacă nu l-ai. Apoi cei de la controlul de securitate ai inscripția asta cu avionul de aici ca să le dea un pic de siguranță, pentru că avem această capacitate limitată la 25 de mAh și 90 de Wh capacitate totală. Toată chestia asta însă, având, chiar dacă are celule de ultimă generație, este totuși destul de grea și va trebui să iei în calcul la bagajul de mână, apropo, pentru companiile low cost. Ce-mi place, greutatea, 580 de grame. E destul de masivă, dar ceva mai ușor decât era acum ceva timp, pentru că am avut baterie de genul ăsta și care sărea de 1 kg cu celulele anterioare. Ce mă bucur că producătorii au început să pună cabluri din ce în ce mai solide, care îți permit să le folosești pe post de chestie de asta, de, nu știu, mâner, pentru că acesta este un cablu țesut care poate da puterea maximă de care ai nevoie. Direct din baterie. Nu-ți mai trebuie și un cablu. Ne strică un pic din business, știu, dar nu judecăm, da? Pentru că, până la urmă, și pe noi ne interesează lucrurile astea și va trebui să ne adaptăm. Pe măsură ce o să înceapă să apară astfel de baterii, nu va trebui să te mai stresezi dacă ai un cablu la tine. Și nu doar unul, pentru că mai are încă unul. Și asta mi se pare foarte șmecher. Mai am cât vreo 60 de centimetri de cablu aici? Cam acolo. Și este un cablu retractabil plat. Asta nu cred că va fi la fel de durabil, dar dacă ești grijuliu cu el, o să-l poți folosi multă vreme de aici înainte. Eu aș spune chiar ani. Pentru că este plat, este cauciucat, are inclusiv un opritor aici. Important este să nu forțezi prea mult mufa. Nu puteau să fac un cablu retractabil textil în momentul ăsta. Cred că ar fi mâncat foarte mult spațiu din interior. E bine că e aici, avem două cabluri, da? Și asta este o veste foarte bună, pentru că putem încărca așadar mai multe device-uri deodată, pentru că această putere maximă de 170 de W va fi împărțită. Dacă te grăbești, ești pe teren, ești creator, ești videograf și trebuie să lucrezi pe laptop în momentul ăsta, să încarci și telefonul, cum e colegul meu de aici, s-ar putea să te ajute chestia asta, evident, să ai cablurile incluse, să nu umbli cu alte cabluri după tine. După care mai descoperi că mai ai încă o ieșire pe USB-A, 30 de W și încă un in-out prin care poți să și încarci această baterie rapid. Hai totuși să o testăm și am un buton aici și odată ce am apăsat mi s-a aprins afișajul cu capacitatea bateriei. Vine așadar cu vreo 25%, sunt convins că am mai pierdut puțin pe drum, dar nici ei nu le încarcă 100%, astfel încât bateria să nu fie într-o tensiune prea ridicată la transport. E mare bătaie de cap cu transportul de baterii, o știu și eu. Și hai să o legăm un pic la un încărcător. Și îmi arată cum se încarcă, îmi arată câtă putere trage. Am un încărcător destul de competent aici, doar că sunt limitat de puterea cablului. Așadar, în momentul ăsta trage 56. Dar mai am eu o teorie. Dacă leg eu încărcătorul lor și pe cablul lor, ar trebui să și primească pe ăsta? Eu cred că da. În momentul ăsta încarc cu 55 de W, din nou, nu este rău, o să încarc bateria complet în vreo 2 ore. Și fast charging, are la 100 de W. 92, 93, 90, 91, face un pic de trickle charging acolo, dar stă peste 90 de W. A recunoscut un încărcător rapid și trage maximul posibil într-o baterie masivă. Deja începe să se lege treaba. Da, nu vor fi ieftine. Din nou, îți las link-uri pentru produsele astea în descriere. Sunt convins că prețurile vor mai fluctua, dar cu un astfel de încărcător și o astfel de baterie îți rezolvi toate problemele de mobilitate și de autonomie. Sunt invidios deja, știu, dar trebuie să recunosc atunci când văd un produs de calitate. Chestia asta este foarte șmecheră. L-am arătat pe cel de 170 de W. Nu toată lumea are însă MacBook Pro cu procesor Max care consumă foarte mult curent. Poate vrei o variantă un pic mai compactă, pentru că seamănă, dar este un pic mai ușor și este și un pic mai ieftin. Iar acesta este un EcoFlow Rapid Pro de 20.000, care totuși mă surprinde că ar trebui să dea 230 de W și are și cablu de 100 de W inclus. Din nou, această inscripție cu avionul pentru a-ți da ție peace of mind.
Și o să refac aceeași poveste, vreau să văd la fel dacă se încarcă. Uite, vezi? Și ăsta îmi zice capacitatea. Pe cei de la aeroport, știți ce interesează de fapt? Nu interesează câți miliamperi ai, ci câți watt-ori are bateria. Important este să fii sub 100. De aceea o să vedeți că aproape toate bateriile portabile sunt limitate la 96-97 de watt-oră. Asta este puterea maximă pe care o poate descărca. De aceea, partea cu miliamperi oră este mai degrabă pentru cei care încă nu știu diferența între miliamperi și tensiunea la care lucrează bateria. Cei mai mulți dintre noi oricum nu știm. Ce mă interesează însă este că acest cablu scrie deja pe el in-out și 100 de W. Și hai să testăm chestia asta cu același încărcător de 140. Problema este că bateria era încărcată, dar pot să fac chestia asta. Pot să îmi bufez laptopul pe ieșire. Am ieșire de 65 de 100 și acum văd cât trage laptopul și laptopul este aproape încărcat, dar o să tragă totuși ceva. Uite, am 64, 44 mi-arată aici și pe partea cealaltă ar trebui să și primească. 72, 80. Deci asta este încă o baterie competentă care poate fi, spre exemplu, poți să o interpui împreună cu încărcătorul în tot circuitul tău de lucru, astfel încât să fie ca un fel de UPS, dacă vrei, ai baterie și în laptop, nu se va întrerupe. Dar poți, câtă vreme lucrezi la birou, să lucrezi pe chestia asta și când pleci mai departe, doar o scoți de la încărcător, tragi cablul și pleci cu o baterie full oriunde ai nevoie, cu 100%, după care poți să îți legi toate accesoriile din nou aici. A plecat laptopul și mi se pare foarte tare cât de rapid este răspunsul. 66 de W, nicio problemă, instantaneu. 74, fără probleme. Avem în momentul ăsta așadar baterii externe capabile să dea exact cât are nevoie device-ul tău și cam atât de mare arată. Este mai mic decât o doză de bere. Pentru bateriile acestea, foarte important, că mai am aici încă una, încă o variație, asta se duce până la 300 de W. Deja intrăm într-un teritoriu în care puțini vor ajunge, pentru că începe să crească și prețul. În momentul acesta vedem pe baterie capacitatea maximă admisă, vă spuneam pentru zbor, ce vă ziceam mai devreme, 27.650 de mAh. Asta înseamnă 99,54 Wh utilizabil pe care îi vei putea descărca. Practic, dacă ai avea un device care să tragă 99 de W, ar merge bateria o oră. Cam asta este logica. În realitate însă nu va putea să susțină 99 de W toată ora, pentru că la un moment dat când ajunge spre final o să scadă puterea de ieșire. Dar o să-ți poate livra 140 de W. Acesta este un factor C, pe care îl denumim inclusiv la automobile, faptul că bateria este capabilă să dea o putere mai mare decât capacitatea teoretică pe ieșire. Nu intru în foarte multe detalii tehnice, dar de-aia este posibil. De-aia avea 140 de W. Ai acest factor C de multiplicare. Inclusiv afișaj, și asta a venit cu 28% pentru siguranță, dar deja am chestii pe care... și aici pot să fac chestia asta. Mi-a scăpat un lucru, fii atent. Am un meniu. Am o baterie cu setări. Ce setări pot să-i dau? Nu cred. Am baterie cu Wi-Fi? What? Există aplicație? Healthy charging. Screen timeout. Brightness. 100%. Nu știu cât de bine se vede pe camera aici. Este multă lumină aici la mine în studio. Info. Ia uite, temperatura celulelor, cycle count. Asta e o chestie foarte folositoare aici, ca să vezi la câte cicluri a ajuns bateria ta, câtă viață are. Mi-arată 100% în momentul ăsta, evident că e nouă. Baterie foarte tare, foarte tare. Mai nou avem baterii cu soft pe ele. De-aia ții de la o firmă de genul ăsta, nu? Bine, acum conectivitatea va fi doar ca să poți să setezi dacă vrei healthy charging și câteva setări ale bateriei. În realitate nu știu de câte ori o să ai nevoie. Factory reset la baterie, fantastic. Reset, Wi-Fi și Bluetooth. Wow. EcoFlow, Power a New World. Am mai avut aplicația asta. Este aplicația lor de ecosistem. Am folosit aplicația EcoFlow când foloseam robotul lor de tuns iarba. Au făcut și roboți de tuns iarba la un moment dat. E o companie mare, face o grămadă de chestii, apropo. Ia uite, mi-a găsit bateria.
Pot să o leg la Wi-Fi. Pot să-mi leg bateria la Wi-Fi. Vai, nu cred. Setup later. Hai să vedem ce aflăm de la ea. Mamă, ce meniu! Ce meniu! Cred că m-a legat la asta, nu? Rapid Pro. Hai să vedem. Și dacă îmi alimentez telefonul, ce se întâmplă? Instantaneu mi-arată output-ul. Ce șmecher! Cât de tare! Over-engineering, overkill? Da! Shut up and take my money. Eu asta vreau de la device-uri. Vreau ecrane peste tot. Bateria este deja la 73%, dar telefonul încă trage 18, 19. Ia vedem. Până la... Dacă este la 73%, câtă baterie este în stare să tragă un iPhone? Eu nu mai vin să filmez cu tine, tot timpul trebuie să-mi cumpăr câteva chestii. Nu? Ce testezi tu? Exact. Nu mai vin. De fiecare dată când filmează cu mine, trebuie să ducă să-și cumpere chestii. Am mai auzit chestia asta. Sunt oameni care se plâng că se uită la clipurile mele și după aia cheltuiesc pe lucruri. Fraților, da, cu asta mă ocup. Vă arăt tehnologie, chestii noi și eu dau banii pe ele. Ce credeți, că doar voi? Ok, 20 de W suntem în stare să tragem la 74%. Încă o dată, din testele mele, iPhone-ul trage 40 atunci când este mai descărcat de atât. E mișto chestia asta? Da. Ai nevoie de ea? Nu bag mâna în foc, pentru că ochișorii ăștia de aici o să-ți arate și ei, dacă vrei, același lucru. Și chiar dacă nu cred că o să uite așa de des pe ecranul ăla, decât dacă ești curios dacă device-ul ăla trage curent în momentul în care e mufat. Să zicem că am mai pățit lucrul ăsta, mai am câte un device, descoper, aoleu, am uitat să încarc chestia aia, îl bag la priză și văd dacă trage curent. Dacă trage curent, nu a murit încă, nu și-a dat obștescu. Bun, v-am arătat cum funcționează meniul, e valabil pentru toate bateriile de la ei, s-ar putea să fie un deal mai bun, îmi place mânerul. Că astea nu sunt ieftine, dar sunt profi, evident, pentru că pe lângă cablul acesta retractabil, încă o dată, ăsta are doar un cablu retractabil, asta are un cablu mâner și un cablu retractabil, asta mai are încă 3 mufe, afișaj, aplicație, capacitate mare și putere mare. Adică, da, am putea să încărcăm, în teorie, 2 Mac-uri deodată și încă 2 telefoane și tot ar mai putea să dea. Din păcate însă, nu ne va putea încărca până la sfârșit toate aceste device-uri, pentru că dacă tragem maximum posibil, vom încărca probabil noi doi vreo 40% din bateria laptopurilor simultan și poate încă o dată jumătate din bateria unui telefon și cam atât. Da? Atunci când vrei încărcare super rapidă din baterii de litiu, asta este limitarea. Și acum, cea mai mare chestie de pe masă și pentru care unii probabil au stat până la sfârșit sau au dat skip ca să vadă, aici este adevăratul know-how și competență de la EcoFlow, pentru că gama asta River a lor este foarte șmecheră. Acesta este un UPS de 10 milisecunde. Este trecerea prin 0, 10 milisecunde. Asta înseamnă că în cazul în care îți pică curentul, ăsta va porni și va da curent în 10 milisecunde. Niciun generator pe benzină sau motorină nu poate să facă chestia asta, pentru că, după cum puteți să vedeți în spate, cei de la EcoFlow o gamă mare de tot. De-aia v-am spus că i-am rămas surprins, la un moment dat îi vedeam prin magazine de bricolaj și m-aș fi bucurat să prindă și la noi. Evident. Aici luăm curent direct de la 220. Pentru că partea de transformare se va întâmpla în interior. Iar acesta este un conector de la 12 V de la mașină ca să o încarci în mașină. Foarte șmecher. Cred că pe asta o să spargi banii aia mulți. Te uiți la chestia asta și deja... Nici măcar n-am pornit-o și deja știu cum vreau. Uite și tu la ea. Femeile au poșete, bărbații au baterii externe. Nu? Hai să vedem de ce este în stare. Să le luăm pe rând. Apropo, mare atenție, chestiile astea nu pot fi luate evident în avion. Asta o să o ții în mașină. Dar, ce zice aici? De 17 ori telefonul, 3,5 kg, se încarcă într-o oră de la priză, face zgomot puțin care ventilator trebuie să se răcească activ, trecerea prin 0, adică pornirea automată a curentului la 10 milisecunde dacă ți-a picat rețeaua, și poate fi folosită afară. Asta este gândită pentru camping. Aici este șmecheria, aici este avansul lor. Diferența față de alți producători este că asta nu e doar o baterie, are și tehnologia rapidă de încărcare pe care ai văzut-o și are acest GAN. O să vedem imediat. Ce o să intereseze pe tine cel mai tare este puterea maximă, surge 600 de W. Nu recomand să o ții în 600 de W, de-aia nu este gândită să țină consumatori foarte mari, pentru că ai o capacitate de doar 245 de W oră. Da? Aduți aminte ce am vorbit despre device-ul astea? Practic asta este de 2 ori și jumătate, adică toate astea trei la un loc, ok, dar poate să facă chestia asta susținut, pe un termen mai lung se încarcă mai rapid și are mai multe mufe și de aceea este și mai mare și mai solidă. Însă,
îți poate ține inclusiv un televizor aprins, lămpile, îți poate încărca device-uri. Poți să treci cu ea un weekend de camping dacă ești grijuliu. Apoi o poți să încarci la mașină sau inclusiv la un panou solar, dacă nu greșesc. Ia uite, aici avem pe lateral. Dacă nu-i dai 12 V de la mașină, poți să o legi la niște panouri fotovoltaice și de aici o să o legăm la priză ca să o alimentăm. Văd deja niște circuite solide acolo în interior care sunt ventilate. Pe față avem un conector DC, practic priză de mașină. Dacă ai un încărcător de mașină, cum sunt apropo ale noastre, ale rapide, poți să-l bagi aici dacă vrei să îți scoți tu curentul pe mufa ta. Dacă vrei să oprești sau să pornești partea de DC, încărcătorul GAN e aici cu USB-A-uri și USB-C de până la 100 de W și un buton de Power On care îmi spune imediat câtă capacitate am, 30%. Din nou, nu a fost încărcată 100% pentru transport. Partea de invertor este aici și aici am partea de curent alternativ, pentru care trebuie să apăs pe buton, cu o priză Schuko. Practic, aici este curentul de priză. Ai o priză cu tine din care poți să tragi până la 600 de W. Ce mai place este că toată treaba asta este stecuibilă, este aderentă, are niște piciorușe din cauciuc aici și ea are Bluetooth și o poți vedea de pe telefon. Hai totuși să vedem cât de rapid se încarcă, pentru că ei spun că se încarcă într-o oră. Și asta înseamnă că să tragă destul de serios, nu? 245 de Wh capacitatea, asta înseamnă că trebuie să tragă cel puțin 245 de W. 30%, uite, input, 309 W, exact ce spuneam. Deci trage mai mult decât capacitatea pentru să putea încărca și mă anunță că mai am 37 de minute până când bateria va ajunge la capacitatea nominală. Se va încărca din ce în ce mai lent pe măsură ce ajunge la 100%, însă producătorii nu comunică capacitatea totală a bateriei, ci capacitatea efectivă pe care tu o poți utiliza, așadar mai există o rezervă acolo în spate. Dar 307 W legată direct la o priză este iarăși o chestie foarte tare. Puțini producători livrează un astfel de pachet atât de competent și care funcționează direct din cutie fără probleme. Apropo, în timp ce eu am legat-o la chestia asta, pot să mă leg și să încarc alte lucruri. Și pot să fac inclusiv chestia asta. ...48, 50, 74, 87, 92, 100 de W. Așadar, zice 100 de W, 100 de W dă, pentru că asta îmi zice bateria pe care o încarc de asemenea din această baterie, care este încărcată în timp ce și la rândul ei pot să dau din asta în următoarea. Primește și asta, primește și asta și la rândul ei pot să dau și din asta. Hai că deja mi-am făcut de cap. Și apropo, în momentul ăsta pot să leg încărcătorul ăsta pe curent alternativ și să îmi încarc, dacă vreau, laptopul unde era cablul lui. A plecat și ăla. Am exagerat un pic aici? Hai să totuși să abuzăm până la capăt, nu? Mai am mufe pe aici? Da, mai am mufe pe aici. Să-l încărcăm și pe ăsta. Dar de unde îl încărcăm? Îl încărcăm, uite, de aici. Da. Așa. Mare atenție când faci încărcări, descărcări de genul ăsta, pentru că round trip efficiency, adică eficiența de încărcare, transportul de curent de la priză în baterie și din baterie mai departe, scade pe măsură ce adaugi pași de felul ăsta. Când ai o baterie mare, o să te stresezi mai puțin, ai capacitatea, ai rezervă destulă. Dar, în realitate, când vezi capacitatea pe care producătorul o spune acolo, se mai pierde încă o dată, prin căldură și mai ales prin partea de transformare. Că, de fapt, entropia în sistemul ăsta este conversia de la capacitatea din baterii la capacitatea pe care tu o ai nevoie la capătul încărcătorului tău, la capătul cablului tău. Să treci de la curentul continuu stocat în aceste baterii în litiu în curent alternativ, după care în curent continuu din nou prin acest încărcător, chiar și cu GAN, înseamnă o pierdere totală de vreo până la 15 W, ceea ce nu este mult deloc. Dar trebuie să o iei în calcul. La bateriile astea, din câte știu eu, eficiența este mai bună, sare de vreo 90%, însă celulele sunt de foarte bună calitate, pe termen lung, însă ce ar trebui să te preocupe este speranța lor de viață. Recomandarea mea: dacă ții un astfel de device, deși producătorul spune că pot fi încărcate fără probleme, încearcă să le ții până la 80%.
maxim 85% și o să le ai mult mai multă vreme. O să scadă numărul de cicluri de încărcare-descărcare pentru că ai aici tehnologie pe litiu. Încep să apară totuși și bateriile cu semi-solid state sau baterii de sodiu. Alea sunt încă destul de tinere ca tehnologie și destul de scumpe și destul de grele. Am văzut recent o baterie pe sodiu care se vinde destul de scump, deși ca densitate este inferioară litiului. Da, mă aștept ca pe termen lung bateriile de sodiu, sunt convins că ați auzit de ele, cei care sunteți cu adevărat pasionați, vor deveni importante, dar nu pentru călătorit. Pentru că bateriile pe sodiu au densitate mică, vor fi bune pentru acasă sau poate pentru utilaje industriale, nu în automobile. În automobile, chiar și bateriile litiu-fier-fosfat sunt destul de grele. Mai spre finalul clipului am început eu să vorbesc cam multe chestii tehnice. Vă zic doar așa, avem linkuri pentru ele mai jos în descriere. Vreau să mulțumesc importatorului că ne-a trimis tot ecosistemul să vi-l pot arăta. Astea nu sunt nici pe departe cele mai puternice și cele mai solide soluții de încărcare. Cei de la EcoFlow au soluții și pentru casă și pentru încărcarea mașinilor, deci poți să ții inclusiv un fel de power wall-uri și le poți stecui. Încă o dată, am filmat pe la târguri o grămadă, sunt foarte avansați, sunt o companie serioasă, verificată și care livrează produse de calitate pe care le pot recomanda fără reținere. Important e totuși să intre în bugetul tău, pentru că nu sunt ieftine, da? Încă o dată, ai linkuri mai jos în descriere, hotărăște tu pe banii tăi dacă îți trebuie. Dar cam așa arată un unboxing și câteva impresii despre ecosistemul de baterii portabile ale celor de la EcoFlow. Sper că ți-am dat un pic de inspirație și nu ți-am dat neapărat o gaură nefolositoare din buget. Să ai o baterie externă e bine, să fie de calitate și să fie suficient de tânără, da? Ai grijă de bagajele tale și nu folosi baterii vechi. Asigură-te că sunt în interiorul ciclurilor de încărcare și apoi reciclează-le la sfârșitul duratei de viață. Litiul nu este digital, este chimie. Cam atât însă pentru astăzi. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja și până data viitoare să vă fie numai bine.